Bun. Deci, o nouă funcție în Civil 3D în 2025 și anume legat de geolocation, de harta din spate a proiectului. Deci, în mod normal, până în 2025, adică maxim 2024, noi aveam opțiunile astea. 3. 1, 2, 3. Da? Și în aceste opțiuni, hărțile pare să nu fie atât de actualizate. Da? Dacă ne uităm aici, de exemplu. Dar, în 2025 au apărut și aceste alte variante care pare să fie mult mai actualizate. De exemplu, dacă selectăm ESRI Image, vedem aici, da? Deja sunt construite casele. Dacă luăm asta, nu apare nimic. Deci astea de la Bing sunt mai vechi, nu sunt actualizate. Și în plus, nici nu avem denumirea străzilor. Da? Adică nu putem să ne verificăm. Dar aici deja avem odată casele făcute și dacă mergem la ESR Dark Gray, avem și denumirea străzilor. Da? Deci putem să ne verificăm strada Nistrului, strada Loturului. Și mai sunt și variantele astea care, la fel, tot putem să ne verificăm denumirea străzilor. Da? Deci în Bing sunt, deci nici măcar nu sunt actualizate, da? Adică sunt hărți destul de vechi, dar astea aici sunt mult mai actualizate. Și asta începând cu versiunea din 2025.